Bam! Bine v-am găsit la un nou episod, băi, bestialilor. Fraților, în această zi o să facem un nou test drive la cumpărt Apollo S, o mașină la VIP. Este o mașină în două uși, o mașină sport, o mașină cu care nu am mers niciodată, deci niciodată, și nu am văzut să fie folosită de deținătorii VIP-ului Emerald. Așa că astăzi o să verificăm top speed-ul acestei mașini, o să vedem cât prinde această mașină și să vedem dacă are un control ok. Înainte să încep, țin să vă amintesc câteva lucruri. Like, subscribe, clopoțel și share, băieții mei, vă pup. Haideți să facem și noi 10.500 de abonați acolo, power. Totodată țin să vă reamintesc să vă abonați la canalul de YouTube al comunității FPlayT, chiar așa scrieți pe YouTube, FPlayT cu litere mari, și este canalul de YouTube, să facem și acolo 3000 de abonați. Probabil acest episod o să-l postez peste câteva zile, când o să fiu în lucru cu mutarea mea la București, așa că vă doresc o zi minunată și haideți să vedem ce reușim să facem cu această mașină și cât prinde mașina asta. Apollo, zic eu. O să mergem să cumpărăm niște truse de la magazinul din Mirror sau de la magazinul de aici. Poate are ATM, nu știu dacă are ATM. Că ăsta de aici este magazinul lui Rage. Vreau să văd. Poate are, nu ATM, poate are de ăsta, cum îi zice. Ba da, ATM. Dar magazinul din Groove ziceam ăla din Mirror. Dar nu are, din păcate. Păcate nu are. Par rău, Rage-ule. Dacă când o să te uiți la videoclip, chiar am vrut. Am băgat motorină de la tine. Bine că nu m-a luat poliția de acolo. Vreau să cumpăr Vreau să cumpăr două truse. Mamă, mă panicasem, am crezut că dă ăla în mine. Pentru că eu nu sunt un driver bun pe GTA. Sunt undeva la mediocru spre slab. Cam acolo. Da, deci voi puteți să prindeți un top speed mult mai bun față de ce o să reușesc eu. Nu știu dacă ați observat, dar la toate mașinile am geantele, culoarea geantelor acest gold. Îmi place mult culoarea asta la geante. Să scot de aici 10.000 și așa. Bun. Să cumpărăm două truse. Așa. Bun. Le avem aici, perfect. S-ar putea să folosim trusele și de aceea este nevoie să le avem. Bun, primul lucru. Băi, mașina nu v-am prezentat-o. În interior arată extraordinar. Impecabil. Deci e impecabilă. Și pe exterior este full tunată. Da, deci arată impecabil mașina. Primul lucru, punem centura. Și vreau să mergem să vedem ce și cum. Ne asigurăm ca să nu o bușim până... Bă, din ce văd eu are tracțiune spate, cam fuge curul. Asta poate fi o problemă. Mamă, ce era să o bulim din prima. Bine că o să râdeți. Eu și când joc CS fac mișcări din gât. Dar mai ales și când conduc. Asta e, vă obișnuiți cu mine. E un tic. Făcând sport de contact atâția ani, ăsta chiar este un tic, să mă oferesc. Bun. O să începem top speed-ul
De unde am început și la episodul trecut. Cu Betrinu El Șofero de Los Santos. Bitrinu. Bun băieți, până la fabrica de pufuleți îi dăm, da? You are ready? Hai! Hai să vedem. Îi dăm blană. Oho! Ce bine am trecut acolo, nu mă așteptam. Ne ducem bine. Am frânat acolo. N-am atins 400. 401, 4... 408. Oh! Ușor. Ușor. Nu mai țin minte cât am dat la Galardo, că nu am postat videoclipul să -mi... Dar asta a luat 408. Bă, e bine pentru mașina asta. Hai să ne punem să-i dăm și în partea cealaltă. Chiar nu înțeleg de ce nu e folosită mașina asta. Hai să-i dăm. Hai să-i dăm, băieți. Mă uit ce curbe vin. Vine asta mare aici. Mamă! Mamă! Ce era să iau parapetul ăla. Nu mai țin minte unde m-am spart cu Galardo, rău de tot. Pe undeva pe aici. Hai mă, iar cu 400. Mamă, poliția, coaie. 410, 18, 19, 20. Mamă. Au venit după mine? N-au venit. 420, coaie. I-am dat mai mult la ăsta ca la Lamborghini. E bine, e bine. Și se controlează bine, bă. Cu ăla m-am făcut căcat. Deci, un amator driver pe GTA i-a dat 420 la Apollo, coaie, ești nebun? Bun. Voi, ăștia mai profi, cred că puteți să-i dați și un 450. Nu știu dacă ajunge până acolo. Bă, dar n-am mă ce să zic de ea, e bine, rău. Chiar e bine. Se înfige bine. Și se și controlează bine. Chiar se controlează. Nu prea știu eu, dar ăștia care vă dați cu ele, știți mult mai bine. Le aveți mult mai bine cu drive-ul decât mine, băieți. Mergem să o reparăm. Bă, deci vă recomand acest Apollo, celor care aveți VIP-ul Emerald. O să continui această serie. O să testăm... Ce mișto se văd LED-urile. O să testăm mai multe mașini. Dar asta chiar arată bine. Chiar arată bine și dacă eu am reușit să-i dau 420, voi puteți mult mai mult. Sincer vă spun. Deci, dacă eu am reușit să-i dau 420 la asta,
Voi care știți să conduceți, puteți să-i dați mult mai mult. Bine, care e capacitatea? Eu nu consider că eu ating limitele maxime ale top speed-ului, pentru că nu sunt un driver atât de bun. Dar pentru un amator, pentru un începător, cred că mă descurc și cred că v-ar ajuta să dați 420 la o mașină de asta, într-o urmărire, într-o alea, v-ar ajuta, mai ales dacă sunteți nu așa buni șoferi. Mașina asta consider că v-ar ajuta destul de mult. Ce vreau să vă mai zic este să nu uitați să apăsați pe butonul ăla de like, să vă abonați, sunteți foarte mulți care vă uitați la videoclipuri, dar uitați să vă abonați și totodată uitați să apăsați și pe butonul ăla de like acolo. Ce pot să vă spun? Bestialul vă iubește, muie la dușman, muie la hateri, să aveți o zi minunată. Ăsta a fost Bestial cu top speed-ul lui Bitrinu, amatorul. Bitrinu, amatorul, vă recomand această mașină, puteți să o testați și voi cei care aveți vii pe Meral și o aveți în garaj această mașină și aș vrea să scrieți în comentarii cât ați atins voi maxim la această mașină. Chiar sunt curios dacă am fost aproape sau foarte departe de realitatea vitezei maxime pe care o atinge această mașină. Vă pup, vă respect, vă doresc o zi minunată și mult succes în ceea ce v-ați propus voi și ce doriți să faceți. Vă pupă fratele vostru, power!